Bine ați venit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt tare încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, dar de data aceasta o lectură despre iubire. Despre iubire, despre conexiuni, despre evoluție. Așa că această lectură este pentru toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate chiar ascendentul în Zodia RAC. Nu uitați, este totuși o lectură generală pentru un colectiv mai mare, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. Voi face două lecturi individuale de dragoste, prima pentru cei care se află într-un cuplu, iar cealaltă pentru cei care sunteți burlăcei și burlăcițe, sunteți singurei. Voi alegeți lectura în care simțiți că vă regăsiți în acest moment, fără să forțați prea mult lucrurile. Sunt lecturi generale, atemporale. Ce înseamnă asta? Că mesajele pot deveni relevante acum sau mai târziu. Asta în funcție de parcursul fiecăruia și, desigur, de momentul în care voi urmăriți lectura. Există posibilitatea ca voi să rezonați poate cu toate mesajele sau cu o parte din ele sau poate chiar deloc. Asta pentru simplu fapt că relațiile sunt diferite, principiile voastre vis-a-vis de viața sentimentală sunt diferite, iar trebuie să lămuresc acest aspect. Lecturile au rol de ghidare și de clarificare. Nu uitați, cum o spun de fiecare dată, tarotul nu obligă, ci doar prezintă energiile care se află în jurul vostru. Așa că luați deciziile care sunt potrivite pentru voi, păstrați doar ceea ce simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Ascultați mesajele cu deschidere, dar rămâneți ancorați în voi înșivă. Și în felul acesta vă păstrați libertatea de a alege, astfel încât aceste mesaje să fie doar ghidul vostru, iar deciziile să vă aparțină cu adevărat. Și începem prima lectură pentru dragii mei din RAC, dragii și dragile mele din RAC, cei care vă aflați în acest moment într-un cuplu, într-o relație, indiferent care este aceea. Și haideți să vedem. Oh, ce interesant! Oh. Dragii mei dragi, voi sunteți într-o fază avem arcanul major, moartea, care nu trebuie să vă sperie. Poate că mulți dintre voi aveți și vreun ascendent în Scorpion. Nu este obligatoriu, eu îmi fac datoria să vă spun. Asta cu atât mai mult. Dar voi sunteți într-o perioadă în care dați o haină veche, metaforic vorbind, vă schimbați felul în care gândiți, vă transformați, vă schimbați așteptările pe care le aveți. Sunteți într-o perioadă în care, în ceea ce privește relația voastră, trece printr-o transformare și nu neapărat. Cred că această transformare este mult mai importantă la voi, ca și caracter, ca și persoană. Sunteți într-o energie în care, efectiv, ceva care nu mai este bun, care nu te mai ajută, în mentalitatea ta, în felul tău de a acționa, în felul tău în care vezi iubirea, în care vezi relația, ceva cumva se schimbă radical. Poate că ați și traversat o perioadă sau această transformare vine în urma unei situații în care ai vrut, n-ai vrut, te-a forțat să faci această transformare, să-ți dai seama de niște lucruri și, efectiv, ca să dau un exemplu cât mai practic, imaginați-vă un șarpe, da, fără niciun fel de legătură, un șarpe care schimbă pielea. Da, știm, nu? Șerpii la un moment dat dă pielea jos și apare alta nouă, alta mai strălucitoare.
în contextul vostru, ceva se schimbă în interiorul vostru. Poate așteptările voastre, poate sentimentele voastre, poate modul vostru de a privi relația pe care voi o aveți. Dar se schimbă într-un mod radical. Renunțați la acea atitudine veche pentru a vă transforma în ceva mai mult de atât. Sper că m-am făcut înțeleasă. În schimb, perechea voastră, nu știu dacă are legătură cu o altă zodie de... Este foarte interesant că am numai zodii de apă. Aici avem Scorpionul, aici avem Peștii. Persoana voastră de interes traversează o perioadă destul de îndoielnică, în sensul că nu vede lucrurile foarte clar. Nu reușește să treacă de, cum să spun eu, de anumite circumstanțe care sunt încă în ceață. Poate că, nu știu, își face mai multe iluzii. Poate că nu este încă dispus la un anume compromis, pentru că nu reușește să proceseze anumite informații. Este un pic așa cu capul în norișor, ca să spun. E foarte greu în această perioadă să-i cere unei persoane cu acest arcan major luna, să-i ceri, domne, ia o decizie și hai, spune ce faci. Este foarte complicat pentru că percepe situația în sine foarte în ceață. Nu o vede lucid, nu o vede transparent, nu o vede clar. De asemenea, asta nu înseamnă că, cum să spun eu, nu există romantism. Dar este așa, un du-te vino. Este într-o fază în care, acum e bine, acum nu mai e bine. Nu există hotărâre. Dar nu există hotărâre nu pentru că nu ar vrea, ci pur și simplu pentru că nu știe ce își dorește de fapt. Cu adevărat, nu are lucrurile încă clare în minte. Care ar fi comunicarea dintre voi? Să știți că dacă n-ați avut-o, o să o aveți. Comunicarea va fi una destul de rapidă. Pentru să vă mai spun un lucru. Eu nu știu comunicarea cât de rapidă este, dar depinde foarte mult de voi și de cum veți acționa voi. Dacă voi vă veți pune în mișcare, atunci lucrurile se schimbă. Dar de asemenea, acest top de bâte spune că comunicarea poate să fie la distanță. Întrebări care își primesc răspunsul destul de rapid. Chiar ne poate vorbi și de ideea de a vă muta, poate împreună sau nu știu, de a face o călătorie. În schimb, ce este interesant cu această carte, cred că mai degrabă conexiunea asta dintre voi se bazează foarte mult pe atracție fizică, pe pasiunea dintre voi. Doar când vine vorba de lucruri serioase sau de a oficializa relația în sine, apare problema. Pentru că, totuși, persoana voastră de interes încă nu este hotărâtă. Tocmai de aceea apare acest du-te vino. Du-te vino. De aici apare transformarea voastră, care spune, știi ce, eu nu mai e gata, pot să stau un timp, dar cam atât. Pentru că eu vreau stabilitate, eu vreau poate familie, eu vreau ceva pe perioadă lungă. Dar aici, totuși, din ce văd eu și ce mi-arată mie cărțile, apare un du-te vino în permanență. Ce vă poate uni sau ce vă poate despărți? Un 4 de spade, lucruri nespuse, gânduri nespuse. Vă poate despărți atunci când voi veți obosi. Să așteptați, să acceptați. Când această transformare va ajunge la sfârșitul său, cumva toate aceste lucruri nespuse, toate aceste așteptări, că aștept azi, aștept mâine. Știți ce se spune despre Zodia Rac și care ar fi legenda
din spatele acestei zodii. Racul era, fac aici o mică paranteză ca să înțelegeți ce vreau să spun. Voi, ca și arhetip, din punct de vedere astrologic, sunteți foarte maternali, sunteți doritori de familie, sunteți doritori de stabilitate din punctul ăsta de vedere. Și racul, se spune legenda că Hera, da, zeița și soția lui Zeus, a trimis un rac ca să-l oprească pe Hercules când se lupta cu Marea Hidra. Și racul, fără să întrebe, fără să zică, dar eu sunt mic, mă poate omorî oricând, atât de loial i-a fost Herei, încât s-a dus și efectiv cam asta s-a și întâmplat. El a încercat să a prins de piciorul lui Hercule acolo, să-l împiedice, dar logic că a sfârșit sărăcuțul zdrobit. De unde vine morala? Că voi sunteți atât de loiali, că de multe ori nici nu puneți întrebări. Vă duceți și vă sacrificați. În ideea că faceți ceva bun, nu puneți întrebări. Iar această transformare pentru voi este ceva radical, este ceva care vă schimbă cu totul felul de a gândi. Iar ce vă poate uni și în același timp ce vă poate și despărți oboseala efectiv a așteptării. În momentul în care spui vreau să văd, sunt pe drumul care trebuie, nu sunt, deja înseamnă că începi să-ți pierzi din energie, pierzându-ți din energie, îți pierzi și din răbdare. Așa cum bine vedem aici, avem foarte multe plicuri nedesfăcute. Astea sunt gânduri, gânduri nespuse, gânduri pe care celălalt e posibil să nu le știe și să nu știe ce simțiți voi cu adevărat. Cum de asemenea, eu aș mai spune, v-ar putea uni tocmai aceste gânduri. Perechea voastră sau persoana voastră de interes trebuie să știe ce aveți, trebuie să știe ce gândiți. Pentru a ieși din această ceață mentală și a vedea lucrurile mai clar și în felul acesta a se termina acest perpetuum mobile de du-te vino. Care este sfatul cărților? Sau ce v-ar putea ajuta, nu știu, să existe un pic de atracție între voi? Un 9 de cupe. Asta îmi spune că există un anumit compromis. Dar pe lângă un anumit compromis există și comunicare și planurile în comun care vă pot favoriza în așa fel încât relația să capete un alt sens. În general, Noul de cupe este o carte foarte pozitivă, care anunță stabilitate, care anunță un anumit progres, dar numai, cum să spun eu, e un pic condiționată de acest compromis, de această comunicare reciprocă și de planuri în comun. Este, ca să zic așa, să construiți ceva sigur, dar împreună. Cumva, pe de altă parte, sfatul cărților spune că odată este un pic riscant atunci când te conformezi cu ceea ce ai și nu-ți dorești un pic mai mult. Asta te poate bloca. Și este un lucru la care ar trebui să fiți un pic mai atenți. Adică să te acomodezi cu ceva care, mă rog, s-a perpetuat de-a lungul timpului și practic a intrat în obișnuință. Apare așa ca un, să zic așa, un dezinteres față de ceva nou. Și asta ar fi probabil o greșeală. Pentru că practic n-ar schimba nimic și lucrurile ar persista fix așa. Haideți să vedem și ce mesaj am pentru voi, dragilor, din RAC, cei care sunteți interesați de relații, de cuplu. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din RAC.
Haideți să luăm prima care s-a întors, pentru că s-au întors mai multe. Uite. Exprimă-ți iubirea. Este important ca lumea să știe de iubirea ta, pentru că nu ai nimic de pierdut. Exact cum am mai spus, să spui exact acele lucruri pe care le-ai ținut în interiorul tău. Poate din dorința de a fi loială. Haideți să vedem acum mesaje gândite, dar nerostite. Poate de voi, poate de persoana voastră de interes, să vedem. Un mesaj. Mi-am pierdut credința în tine și nu văd un viitor alături de tine, poate niciodată. Un mesaj, uite, haideți să mai vedem unul, că parcă e prea depresiv ăsta. Încă unul, te rog. Există lucruri, cum am mai spus, există lucruri care creează tot felul de scenarii, posibil total neadevărate. Opa, s-a întors una și spune așa: am anumite datorii karmice pe care trebuie să le plătesc înainte de a mă întoarce la tine. Sunt anumite îndatoriri karmice pe care trebuie să le plătesc înainte de a mă întoarce la tine. Atât de simplu. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Urmează lectura pentru dragii și dragile mele din RAC, cei singurei burlăcei și burlăcițe. Și continuăm cu lectura pentru cei singurei, să vedem, pentru burlăcei și burlăcițele din zodia RAC sau cu legături importante cu această zodie, ce putem afla, ce gânduri, ce experiențe, ce aduce viitorul apropiat pentru voi. Să vedem. Nu pot să cred așa ceva. Și la voi arată o transformare, la fel ca și la foarte, foarte interesant, dragii mei, foarte interesant. Care erau șansele? Deci, dragii mei, voi, ca și în lectura anterioară, a picat această transformare. Se pare că e o transformare importantă pentru voi, dragii și dragile mele din RAC. Cam același lucru, o perioadă de transformare după o situație care v-a schimbat maniera de a gândi, v-a schimbat maniera în care vedeți lucrurile, în care vă creați anumite așteptări, poate în viața voastră sentimentală, și care aș spune că arată începuturile unor lucruri și sfârșitul altora. E vorba de, cumva, eu aș spune, dat fiind și faptul că avem două cărți de spadă, e o schimbare de mentalitate profundă, rațională, logică, vis-a-vis de, așa cum am mai spus, de așteptările voastre într-o relație romantică, într-o relație sentimentală, iar asta provine, cum am mai spus, dintr-o situație care a apărut brusc în viața voastră și care cumva v-a obligat, ați vrut, n-ați vrut, să faceți această transformare, să faceți această schimbare. Care sunt gândurile voastre? Gândurile voastre, sau ce planuri aveți? Avem un 2 de spade. Un 2 de spade care ne vorbește de o responsabilitate destul de mare de a decide ceva. Totuși, voi tot încercați să vă cam faufilați, ca să zic așa, mai în vocabular uzual.
încercați cumva și sunteți conștienți că aveți această responsabilitate de a alege, de a decide ceva important și care are legătură cu viața voastră sentimentală, dar în același timp vă e teamă de anumite consecințe. Și atunci, cu atât mai mult, această responsabilitate vă apasă destul de mult. Aș spune că tot încercați să aveți oarece înțelegere, să negociați poate ceva. Tocmai pentru că, indiferent cât de mult ați ignora o alegere sau o decizie, până la urmă va trebui să o faceți. Și teama asta de consecințe va trebui depășită. Poate putem vorbi de anumite probleme interne, anumite probleme ce țin de sufletul vostru, de cum vedeți voi lucrurile, în general, mental vorbind. Aș spune că posibil să negați în sinea voastră, să încercați să vă protejați, să încercați să negați poate ce simțiți. Cumva poate ați văzut ceva neplăcut și ori nu puteți să înfruntați ceea ce ați văzut, ori pur și simplu poate teama de singurătate vă împiedică să luați o anumită decizie. Trebuie să vă spun că, indiferent de cine se regăsește, acest doi de spade de fapt îmi poate vorbi de această teamă de singurătate care e posibil deja să existe de ceva timp și voi să nu vă dați seama. Și asta să vă macine. Cum ar trebui să vedeți lucrurile? Sau cum le vedeți voi în acest moment? Ca pe un 9 de spade. Pentru că toată starea voastră, gândurile voastre, nu fac altceva decât să vă aducă stări de nesom, de agitație, cel puțin din punct de vedere mental, sunteți destul de negativiști, destul de temători și nu mai aveți încredere. Nu mai aveți încredere nici măcar în persoanele recent cunoscute. Există această teamă probabil de a nu fi răniți, de a nu începe o relație și pe urmă să rămâneți iară singuri. Se pare că este nici nu știu cum să-l calific. E ca un soi de obișnuință pe care nu mai vreți. Tocmai de aici apare și transformarea. Experiența voastră din trecut, posibil să fi fost una legată de o infidelitate. O infidelitate poate chiar cu cunoscuți sau prietene, sau creată, ca să zic așa, cu persoane cunoscute, iar implicarea asta într-un triunghi amoros nu e foarte comestibilă, ca să spun așa. Este greu. Este greu de acceptat. Iar asta e experiența cu care voi veniți din urmă. Totuși, ce aduce viitorul apropiat? Aici se schimbă lucrurile. Viitorul apropiat pentru voi, dragilor, aduce un pas important. Un pas important către o nouă relație. Dar care, mare atenție, va fi un potențial început de relație bazat strict pe atracție fizică în prima fază. Veți avea parte, într-un viitor apropiat, de un moment cheie. De un moment cheie în care cineva
va apărea în viața voastră și va exista o iminentă atracție fizică de o intensitate foarte mare. Va exista în primă fază o chimie importantă. Asta cel puțin e un semn bun, nu? Că începuturi există. Începuturi există. Dar contează foarte mult această transformare a voastră, mentalitatea voastră. Și cum o veți face? Știți cum e că transformarea asta, în momentul în care decidem să renunțăm la vechi obiceiuri, să renunțăm la vechi principii, poate să ne acceptăm mai mult pe noi, să ne iubim mai mult pe noi, în măsura în care, desigur, poate n-am făcut-o deloc până în acest moment. Asta schimbă percepția noastră vis-a-vis de ceilalți, vis-a-vis de ce ne dorim cu adevărat. Dar la voi nu e că iubirea nu o să existe, doar că va începe într-o modalitate pe care poate voi nici n-ați experimentat-o până acum. Haideți să vedem și un mesaj pentru voi, dragilor, din Racu. Chiar 3. Haideți să vedem, le lăsăm pe toate 3. Ce să vezi? Și prima ce ne spune? O conexiune total neașteptată, în care, paradoxal, părțile opuse se vor atrage. Deci e posibil să fie un personaj care aparent să zice, nu, păi nu-mi place, n-are nici daia, n-are nici pailaltă, dar în același timp să vă atragă. Ce v-am spus? Pentru totdeauna tânără. Să știți că acest lucru chiar vă face, indiferent de ce vârstă aveți acum, să vă simțiți plin de energie, foarte vivace așa și foarte... să vă simțiți ca în adolescență, tineri și neliniștiți, cum era serialul. Da, exact, legătură. Pe măsură ce încet începe să vă cunoașteți unul pe celălalt, vei descoperi că aveți de fapt foarte multe lucruri în comun. Așa că nu e totul pierdut, dragii mei. Haideți să vedem un mesaj. Un mesaj gândit, dar nerostit până acum, care poate să vă aparțină sau să aparțină unei alte persoane, la care voi posibil poate să vă gândiți, sau la o persoană din ce se preconizează a fi un nou început pentru voi. Este un mesaj gândit, dar nerostit. Eu cred că mai degrabă al vostru este. Haideți să-l traducem imediat. Deci, spune așa: am nevoie să mă eliberez din temeri și din îndoieli. Mă simt prinsă ca într-o cușcă de pasăre, ca într-o colivie. Este un mesaj gândit, dar neexprimat. Este ceva intern. Tind eu să cred intuitiv că vă aparține cumva acest mesaj, dat fiind și concluzia acestei lecturi. Bun, dragii mei, acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper că aceste lecturi v-au adus un pic de claritate, un pic de ghidare și, de ce nu, poate o nouă viziune asupra vieții voastre sentimentale. Eu vă mulțumesc din suflet că mi-ați fost alături și până la o nouă lectură, nu uitați, zburați înalt, suflete frumoase și lăsați iubirea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.